de vreme s-a închis cartea mântuirii. Cât Iisus mai poartă în rând sângele iubirii, cât mai poate pâlpui jarul sub cenușă, stai și ascultă, Domnul tău bate acum la ușă. Dacă azi e în preajma ta, e că vrea să spună gândul cel mai însemnat, vestea cea mai bună. Nu lăsa să plece trist, poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată moartea lui Adam, izgonit din slavă, inima-i plânjește în el tristă și bolnavă, și trăind pe acest pământ anii de căință, 930, și-au luat ființă de la el popoare întregi, și-au umplut pământul de păcat și de blestem. Presimțind mormântul, și-a chemat Adam pe ai săi, cap de ginți și nații, ce încheiau până la iared nouă generații. Iată-i priveghind acum, lângă chipul vește, până în cam de la Namur, pâlpâie la crește. Paradis, șoptește Adam, har al frumuseții, văi de flori ce cântă psalm, pomul sfânt al vieții. Domnul ni le-a dat spunând, ale tale scoate, fii stăpân și domnitor în eternitate, numai pomul cel oprit să nu fie partea, să nu știi ce-i bun sau rău, că-și vei ști ce-i moartea. Dar la șoapta cel rău, cu învulcit de harpe, am uitat de Dumnezeu, am măcit de șarpe, Domnul m-a gonit din rai, mi-a luat cununa, paradis, cum te-am pierdut, pentru totdeauna. Dar bătrânii, dar iaret tânărului spune, cum pentru un păcat atât să te stingi străbune? Da, atât pentru un păcat a rostit străbunul, nu vezi ce-a rodit de atunci un păcat, doar unul. Și pe buze mare încet, șoaptă după șoaptă, iată-i înger din adânc, colo jos mă așteaptă. Capul se apleacă în piept, mâna se destrânge, plâng bătrânii sub de jar, turma mică plânge, pe când negri îngeri duc în adâncul humii, sufletul întâi creat, patriarhul lumii. Trist adânc și oltăcut, de sub umbra mării, continent necunoscut, țara uitării, fund al negrului abis, unde orice clipă, mii de năzuințe strâng, trage la aripă. Setea noastră de păcat a împucetatea, neascultarea tuturora, fala, nedreptatea, urâciun ce vor primi iarul ca răsplată, Doamne, nu se va găsi până atunci o plată ce-ar putea răscumpăra omenirea lumii. Zi de april, un aspru vânt legăna smochinii, sus pe deal, cu chip ciudat, sub de priveghere, iată-l, țintuit pe lemn, omul de durere, om de prins cu suferința, vai, întoarce-ți fața, nu-l primi că-și te înfiori, îi se stinge viața, numai sânge, numai răni, ce păcate grele l-au adus între tâlhari, ce blestem să spere, unul din tâlhar în știința în tot să-i spuie, dacă ești Mesia tu, smulge-ne din cuie. Celălalt se încruntă trist, nu te prinde teama, pentru cât te-am făcut drept e să dăm seama, dar acesta, fără vină, toate le îndură, și întorcând către Iisus ochii lui de zdură, zise, Doamne, când vei fi împărat, să-ți aduci aminte, de fi țărână în grădin, de fi corp fierbinte, să mă chem să-ți văd și eu zilele senine. Și-a răspuns Iisus, vei fi azi în rai cu mine, numai tu, sărman tâlhar, vezi lumina sfântă, tu, opaițul cel strins, trestia cea frântă, cum n-o văd ce-i pricepuți, doctorii, soborul, preoți, nu vedeți în el că răspuncărătorul? Când Avram a scos cuțitul, fiul a străpunge, Domnul l-a oprit destul, nu lovi ajunge. Azi când Domnul pentru noi fiul își jertfește, nu se înalță niciun glas dintre noi, oprește.
vai a cel ce ne-a creat, să ne poarte lumina. Ori voi nu strigați destul, El ne-a dat lumina. Voi leproși ați uitat trupul plin de sânge, dacă voi nu veți striga, pietrele au să strige. Paturile care triște au zăcut ologii, corpul în care l-aștepta orbii sinagogii. Cum să moară chiar Iisus? El, cel fără pată, dar a mai iubit ca El cineva vreodată, pe-a cui piept și-au mai plecat tânt la ucenicii? Cui au pus veșminte în cruci de zboi infinicii? Cui Maria i-a cerpit lacrimi la picioare? Înfioară-te pământ, stinge-ți raza soare. Eli, Eli, pentru ce ți-ai întors privirea? Sunt un vierme, nu un om, m-a ajuns pieirea. Daluri negri din Basan m-au străpuns, mă doare. Mi-au făcut izboare mâini, râuri în picioare. Își împac veșmântul meu aruncându-l sorții. Eli, Eli, m-ai adus în țărâna morții. Ce ciudat! În plină zi s-a noptat în țară, stâncile strâșnesc în munți, templul se înfioară. Oamenii se bat în piept căutând o rază. Ce aveți voi, bătrâne culmi? Ce fior de groază! Iată solii morții vin din adânță mare să-l coboare pe Iisus cea mai scumpă pradă. Vin ca lupii, când furiși dau târcoale stânii, se apropie, putând dealul căpățânii, sus la cruce. Dar un glas a răzdat răscutul, Tată, îmi încredințez mâini tale, Duhul. Cinste jertfe lui Iisus, El s-a dat ca plată, prin credință în El acum viața e câștigată. Mii de îngeri spre Iisus își-a pleacă zborul, Aleluia, am vins Mielul Salvatorul. Și de atunci de când Iisus a murit pe cruce și-a înviat a treia zi, sufletul se duce nu în jos, și sus în cer, în divina taină. Lasă-ți trupul pe pământ, lasă-l ca pe o haină. Ne va fi redat curând că sus ne-ai gânarul, sus în cer, în paradis a fost dus tâlharul. Sus în cer, văzut Ștefan tronul de copilă, Petru, sus în cer, privit în răstignire. Și sfârșind pe acest pământ, lupta cea mai bună, Pavel, sus în cer, primi slavă și cunună. Frații mei, să sune larg volta cea albastră, de cântări, de chiuri plini, viața e a noastră. Luciul când se întoarce în lut ca să-și ducă somnul, noi suntem întâmpinați de Iisus, de Domnul și de îngeri sfântitori. Sorea dimineții, ce ne duc în paradis, în cetatea vieții. Astăzi, dar, prieten drag, cât mai este milă, cât iertarea nu s-a închis cea din urmă filă, cât al neamurilor timp încă nu se curmă, cât Iisus mai poartă în răni stropii cei din urmă, nu lăsa să plece trist. Poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată, azi el și-a întors către tine fața. Omule, fii înțelept, azi primește viața. Amin.